Odată poate să înceapă cu un telefon. Cel ce se prezintă ca fiind consulul României la Varșovia îi cere domnul Leontescu, adică lui unchiul meu, să confirme rudirea cu Claudiu Crulic, adică cu mine. După care îl științează că eu îs mort. Și dacă nu poate veni cu 2500 de euro să mă ia acasă, cadavrul meu o să fie incinerat. Și nu, consulatul n-are cum să-l ajute cu repatrierea. Pe 4 februarie, maică mea și sora mea vin la Cracovia. Nu m-am mai văzut de câteva luni, dar nu din cauza asta este greu să mă identifice. Adevărul e că în câteva luni eu m-am schimbat de tot. În primul rând, îs mort. În al doilea rând, am cu vreo 30 de kilograme mai puțin și cu toate că m-am blocat la 33 de ani, parcă aș avea cel puțin 70. În urma identificării, mulțumesc lui Dumnezeu că mi-au rămas semne după operații, maică mea și sora mea au primit corpul și valiza care a fost a mea. Un fierbător, o cană, un portofel, foiță pentru țigări, bancnota mea norocoasă de $1, câțiva bănuți polonezi, iconițele și cărțile de rugăciuni, caietul meu unde îmi scrie eu tot și ciornile scrisorilor, un pix, un aparat foto, cele două telefoane, pantofi și șlapii, cămașa, treningul și geaca. Am un pașaport nou, mortoar. Din cauza lui tranzitez, ați auzit? Fără să mă întrebe nimic. Polonia, Slovacia și Ungaria într-un Mercedes. Maică mea și cu sora mea au aranjat transportul ăsta de gală la o firmă de pompi funebri din Polonia. Da, am mers eu în viața mea cu așa o mașină și merg acum. Adică vorba vine, merg. Eu stau cu minte. În garsoniera mea confortriș, nu mai sunt nimic.
Dacă mă gândesc bine, viața mea poate să încapă așa, cam într-o sută de poze. Prima dată mi-a făcut poză la noi, la cabinet, în Dorohoi. M-am născut pe 18 martie 1975. Taică-mi Constantin era contabil și maică mea strătica barmaniță. Familia în care am intrat cu 33 de ani era una ca toate familiile din România, sărac și numeroasă. Dintre toți străbunicii din partea lui taică-miu, Iancu și Caruna Crulic, erau mai deosebiți așa, au venit din Polonia ca să stabilească în Dorohoi, care era un orășel puțin mai mare decât un sat din Moldova. Când a apărut eu, ai mei deja erau căsătoriți de 2-3 ani și erau sătui până încă de dragoste și plictisesc așa. S-au mai sportat încă 2 ani, după care s-au dispărțit. După divorț am fost de-a lui taică-miu. Dar de fapt m-au crescut și surorile lui, mătușile, cum ar veni. Familie, nu prea am avut eu în sensul adevărat a cuvântului. Cu mamă, tată, frați, surori și bunici, cățăl și purcel. Dar cea mai apropiată relație până la 5 ani am avut-o cu o suzetă. Abia m-am lăsat despărțit de ea. Așa am intrat eu în lumii. Claud Daniel Crulic, viitorul pașaport mortoar 007. Și încă de la naștere mi s-a zis Bobby, cum îl chema pe copilul acela din filmul O floare și 2 grădinari. Cel mai mult și mai mult am stat în casa mătușii Iosefina, cea mai mare și întâmplător și cea mai bogată dintre surori. Făceam naveta între casele mătușilor mele și acea lui taică-miu. Mi-aduc aminte animalele, nutrile și cei 2 câini, Vem și Leslie. La pe Leslie mi-a otrăvit-o vecinii, că ziceau că mai prinde câte un pui și îl mânca. Și abia m-a murit de bătrâneță. Era așa de bătrân că nici nu mai putea să meargă, nici să mestece nu mai putea. Îi pasa mi-o toată mâncarea. Hai de capul lui, așa au ajuns. Mi se rupea sufletul și nu mă putem despărți de el. Dar nici când nu mai trebuie al câinii după ce a murit. Că mi se rupea inima numai când mă gândeam că o să moară. Verli, mă duceam și la mătuși mea Lelia. Vara mea Carmen, preferata mea, a fost mereu cu mine. Să rămână în sus, să rămână în jos, salutam toate femeile.
Cam bancul acela cu aștept toate mașinile să treacă. Ai mei râdeu de mine că sărut mâna la toate proastele. Viața mea e ca drumul cu autobuzul. Urc în autobuz, mașina pornește, ajung, cobor, stau câteva zile și o iau de la capăt. Dar așa nu-ți poți spune că am fost diferit de alți copii de vârsta mea. M-au făcut șoi malpatri la mausoleu de la Mărășești, după aceea am fost barantabri la Lacul Sărat, am jucat fotbal. Asta nu-ți va plac. N-am trecut de treapta a doua. Am rămas numai cu 10 clasă. În familie aveau nevoie de un băiat cu bani, nu de un băiat cu școală. Când am terminat-o cu școala, m-a luat conobarul la el la garaj și mai desfac una alta. Mecanică, tinichigerii, mai schimbam uleiul, muncă la negru, dar tot muncă se chema. Dar munceam, nu stăteam. Mai câștigam și eu un ban. La fel ca și când eram mai mic cu sărămâna, acum mă iau peste picior că răspund la telefon de fiecare cu da, vă rog. Da, așa m-am învățat, așa îmi vine să zic. Prin 93 m-a apucat să fac Polonia cu unchiul meu. Dar cine m-a dus de acolo? Numai marfă de lux pentru oameni cu bani. Bibelouri, porțelanuri, farfurii, cristal de Boemia, chivilimbar. Tot atunci am început să mergem și în Rusia. Am lucrat în piața din Dorohoi tot ce se putea căra. Clanțe de uși, sticluță cu vopsă de păr, ceasuri, dero, basmali, ciorapi, conservi, pește uscat, chiloți, șuruburi. În 90 românii cumpărau de tătii. Singura condiție era numai să nu fie făcute în România. O lăsam pe vara mea Carmen să le vândă în piață, că e să pricepe mai bine la chestiile astea. Eu rămânem cu aceia mici aici, cu nepoți, cum ar veni. Mie totdeauna am fost dragi copiii. Mi-au plăcut să mă joc cu ei. Să le fac ventuze din burtică, să le iau dulciuri. Că eu când am fost copil, n-am avut parte de mamă. Și ca să nu mai zic că îmi plăceau și mie biberoanele.
Sugen ceai și lapte cot la cot cu ei. Da, lucrurile au început să cam străce în România. Oamenii nu au prea mai avut bani de finețuri și vopsă de păr au început să se găsească și la noi și nici nu se mai căde tot părul după ei. Odată cum am ajuns în Polonia, cum am și început să-mi caut de lucru. Dar nu a fost ușor. Cine vrea să angajeze un român pălit și rupt în cur? M-a mai chemat și iepurii. Crulica asta înseamnă pe limba lor. Am avut noroc că mai ciupit să știu ceva din limba lor și că mă mai pricepeam la mașini. Îmi și plăceau, nu zic. Așa că am mai făcut un alta prin spălătorii și serviciuri auto. Aista pe care le vedeți în fotografii îi Razvanec. Eu îi spunem unchiul. Nu eram rude, dar am fost ca o familie. Gătem împreună, trăiem împreună. Avea pensii de boală cu odată, sări pe geam și de atunci i-a scurtat un picior. Îi plăcea să bei bișnat la litru. Purta pălăriși, cânta la pian. Nu, dar a fost de treabă unchiul. Zic, a fost că astăzi nici el nu mai este. S-o sinucis la câteva luni după moartea mea. Am stat la el destul. Eram cu o fată, Lica. Era mai mică ca mine, cu 10 ani. Niște din Botoșani. Am avut amândoi și un copil. Un băiețel. Dar nici de el n-a avut parte. A murit la naștere. L-am gropat în Cracovia. Și Lica s-a făcut nevastă după moartea mea. Prin 2000 era și să mor acolo. Bine, că până la urmă tot a murit. Asta e altă mâncare de pește, dar... Eram într-o mașină, conducea un prieten. Am făcut un accident, el a murit și eu am zburat prin parbriz. Medicii s-au crucit când ne-am scăpat cu viață. Mi-au pus numai o tijă metalică în picior. Între timp, până și ai mei s-au mutat. S-au oprit și până la urmă că nu prea mai poți să stai în România și că trebuie să pleci. S-au dus în Italia. Mama mea cu sora mea cate la Torino, taică meu undeva lângă Milano. De câte ori mă ducem în țară, făceam un ocol și pe la ei, să ne mai vedem și noi, că
Altfel nici măcar la anunț sau la mormântări nu ne mai strângem toți la un loc. Asta e sora mea, Cati, din partea maică-mi. O făcut-o după ce s-o despărțit de taică-miu. Sunt singurele fotografii pe care le am cu ei. Aici eram la Botoșani, în ultima vară din viața mea. De fapt, prin Dorohoi nu prea mai vezi familii care să n-aibă căpșunarii. Acum, pe bun, ce dracu să faci acolo? Uite la mătuși mea, la Iosefina, care m-a crescut de la 3 ani. Acum, vreun an și ceva în urmă, i-am adus nuși de pluș, tare frumos. Cum vede că am plecat, împachetează ursul un pungi de plastic ca pe pachete de carne. Zice să nu se umple de praf. Și mă gândesc așa că nici ea, nici unchiul meu nu sunt să fie sărac. Fost oameni cu averi, totuși. Vreau să vă întreb ceva. Când v-ați făcut ultimele fotografii, v-a trecut prin cap că s-ar putea să fie chiar ultimele? Ultima oară când m-am pozat, eram în Italia. Era iulie și eu abia făcusem 32 de ani. Le-au găsit maică mea și sora mea când o deschis valiza pe care o primit-o atunci când o reușit să mă identifice. Asta e 99 fotografii. Mai este una. Când vă uitați la locurile în care ați copilărit, vă gândiți vreodată că s-ar putea să fie ultima oară când le vedeți? În 2007, în vară, eram acuzat de furt. M-au ținut 8 luni în arest. Din mai 2006 până în ianuarie 2007, da. Pe urmă am fost eliberat și acum eram judecat în libertate, cum ar veni. Mulți mi-au zis atunci când am venit în România să nu mă mai întorc. Dar nu vreau să mă ascund toată viața pentru o faptă pentru care de fapt nu eram vinovat. Nu m-am gândit niciodată că ar putea să fie ceva mai serios decât o simplă încurcătură. De fapt, trebuie numai să aștept să se uite aceia odată pe înregistrările de la camerele de supraveghere și să vadă că nu sunt eu țiganul pe care l-a descris vânzătoarea. Când am plecat din Dorohoi, nici prin cap nu mi-a trecut că o să fie ultima dată. Bine că nu mă gândeam niciodată la chestii de astea, dar eram destul de optimist din fire. Dar așa, acum, nu știu ce naiba m-a apucat și la plecare, când m-am urcat în mașină, m-a bușă plânsul. Așa, dintr-o dată. Eu am crezut că procesul o să fie așa, o nimica toată, dar s-a făcut așa o îmbârligătură. Eram cu Lica pe hol și au venit la noi 3 polițiști și 6 inși în civil. O pozat-o pe Lica cu un telefon mobil și ne-a avertizat că dacă facem recurs ne arestează din nou. Acum, pe bune, dumneavoastră vi se pare normal? I-am avertizat și eu că sunt la ambasadă, dar m-o cam apucat frica. M-am gândit că cine să mă reprezinte pe mine, un român în țara asta unde nu cunosc pe nimeni. Cine dracu să mă scoată de aici? Parcă vorbim la pereți. I-am trimis și lui sor meu un mesaj că sunt pericol și să intri pe net să anunți presa.
Și mai ales să nu-i spun lui maică-mea. Da, deșteapta aia de sora mea, cred că o zis că am băut prea mult. Nu au făcut nimic. Eu zis numai la o gagică de-a mea din Torino, la o cafe ca fetele. No. Când e omul să n-aibă noroc, atunci chiar că nu-l mai salvează nici... Era în bucătărie, ne pregăteam să mâncăm. Okay, sir, turn around. Spread your legs. Put your hands behind your Am back. rămas cu gura cascată, că au venit peste noi 3 polițiști. Don't move. Până să ne dăm noi seama ce și cum... Ne-au și pus cătușul la mâini, ne-au urcat în mașină și ne-au dus la poliție. Uite așa, m-am pomenit cu un alt furt în spate. The life of Daniel Claudio Krulik would never have become a story if a judge from the highest court of Poland hadn't had his wallet stolen. The theft took place in a branch of Zebra Shoe Shop in Krakow's main square on the 11th of July 2007. That same day, €500 were taken from the judge's bank account. But there's more to Krulik's story than this. Back then, he and his girlfriend, Lika Tomescu, were suspects in a similar case. 2 months later, the victim from July saw some pictures of the two of them and declared that they were the ones responsible. Te fac din om ni-om dacă intri pe mâna lor. Și dacă faci o greșeală, ești pierdut. Erau tot aceia care au fost și dimineața la tribunal. Au început să râde din noi. Și băi, vitejilor, ați sunat la consulat, a? M-au întrebat cât port la pantofi, m-au măsurat, m-au cântărit, mi-au luat și probe biologice de salivă, că parcă atunci când fur cu gura, nu cu mâna. Și în tot timpul ăsta nu au tăcut o clipă. Întrebări peste întrebări, amenințări, avertizări, nervi. Semnează aici, scrie declarația asta, recunoaște aceea, fai la altă. M-o zăpăcit așa de tare că nici nu mai știam pe ce lumii sunt. Când m-au întrebat ce facem pe 11 iulie, le-am zis că eram în Cracovia și mă pregăteam să plec în Italia, la Lica, că mi-au trimis niște bani și eu umblam pe la bănci să-i schimb. Și când mi-am dat seama de fapt că eu pe 11 iulie eram deja în Italia, a fost prea târziu. Nu m-a auzit nimeni. Mi-au confiscat toți banii. 6 de zloți, 110 euro, plus bancnota mea norocoasă de $1. Dacă îmi zice cineva înainte că într-o zi viața mea o să încapă numai într-o valiză, cred că râdeam și îi zicem, du-te băi de aici. Da, așa deodată m-o lua cu inventar, numai cu ce avem pe mine. O pereche de Adidas, training-ul și geaca. La poliție tot mai avem o speranță că era ales de tranzit. Dar m-am trimis la Monteliupi, unde trebuie să stau cel puțin 3 luni. Dacă vezi clădirea de arest preventiv de la Monteliupi, zici că e Sovata, stațiune de tratament. Destination Prison leads resocializing activity based on the latest pedagogical methods aiming at social readaptation of imprisoned people. Detention in custody pending inquiry in Krakow, being generally designed for men, has also specified cells for women. On the prison premises there are plenty of periodically happening education and cultural events. Meetings with famous travelers.
theatrical performances, guitar and rock concerts, cabaret performances, musical recitals, vanishing days, paintings and photographical exhibition, poetic contests, sport tournaments. Detention in custody pending inquiry is conducted by the managing director and his deputies, controlling the crew of specialized and professionally prepared group of 280 employees. Among these people, 1/3 of workers graduated from universities. Detention in custody pending inquiry has its own logistic base, consisting of kitchen, laundry, repair workshop and conservation workshop, motorcar workshop, food and clothes warehouses. M-am mai dus acolo pentru acel proces și intrase frica în mine. Avem un plan să rămân treaz. Nu vorbim cu nimeni pe celulă, trebuie să protestez. Am intrat în greva foamei din prima zi. Mi-am făcut și un calendar cu lunile care mi-au mai rămas până la liberare. Știem ceea ce e arest. Stai și aștepți. Adică vorba vine stai. 4 luni m-au trecut prin 8 celule și prin 3-4 de spital. Și administrația și deținuții vor să te facă să nu mai știi de tine. Ce faci și ce zici. Am ajuns că dormeam numai cu gluga în cap. Spokój. Najczęściej nie ma co mówić o głodówce. Oni wbijają gwoździe w głowę, kaleczą się, podrzynają sobie żyły. Codziennie słyszysz tu inną historię. Tu rządzą inne prawa. Człowiek nie powinien ich mieszać z tymi na zewnątrz. Cisza!
Pe 14 septembrie am scris prima scrisoare. Am dat-o pentru directorul arestului de investigații. I-am zis că mă consider nevinovat și că o să intru în greva foamei. Următoarea scrisoare am trimis-o la parchetul sectorului Cracovia. Avem deja datele foarte clare în minte. Pe 21 iunie am ajuns singur în Polonia, Licara în Italia. Trebuie să ne întâlnim acolo. Cu o zi înainte de furt, pe 10 iulie, am plecat din nou spre Italia, de unde m-am întors pe 2 septembrie. Toate astea le-am scris în scrisoarea pe care am trimis-o la parchet. Și tot atunci i-am anunțat că sunt greva foamei de pe 10 septembrie. Pe urmă i-am scris consulului României. I-am zis că mi s-au încălcat drepturile și că îl rog să mă ajute. I-am înșerat acolo toate lucrurile care nu se potriveau și toate care mi se păreau mie abuzuri. I-am zis și de fotografia pe care i-a făcut-o lui Lica pe holul tribunalului cu telefonul mobil și că mă temem pentru sănătatea mea. Le-am scris că vreau să mă consult cu un funcționar de la consulat și să schimbe arestul din Polonia cu unul în România și să mă ajute să schimb și avocata din oficiu. Nu mi-a dat niciun răspuns. Pe urmă am mai scris un memoriu. Scriem și transcriem. Așa mă ținem și cu mintea întreagă. Când avem o pagină fără ștersături, o și trimitem. Le-am zis tot timpul că îmi menține repusul de hrană declarat pe 10 septembrie. The first person who could have stopped things escalating further was the Romanian ex-consul in Warsaw. On October 9th, he phoned the prosecutor's office in Krakow to ask about Krulik's case. Two weeks later, another phone call could have ended the story right there. A major from the Investigative Detention Office in Krakow phoned the Romanian embassy to inform them of Krulik's deteriorating condition. But on the same day, the consul wrote a reply to the letters he had received. We made inquiries about your case with the district prosecutor's office in Krakow. From the information received from the prosecutor investigating the case, we understand that during the entire duration of the investigation you have received fair treatment, and that both your physical and mental health is good. We recommend you place your trust in the Polish justice system, which will surely rule in your favor if you are innocent. Pe 12 octombrie m-am dus la psihiatru. M-am mai dus încoată pe 24 octombrie, pe 13 noiembrie și pe 3 ianuarie. Scriem tot de frică să nu uit. Mi-a fost teamă că de la nimâncare o să-mi slăbească și creierul și că o să încep să încurc zilele. Pe 12 octombrie am refuzat să vorbesc în polonă. Am făcut refuz de polonă, cum ar veni. Nu înțelegem bine ce ziceau doctorii și dacă răspundem greșit, puteau să mă declare schizofrenic și trebuiau să mă drogheze.
Pe urmă, după 12 octombrie, de câte ori m-am mai consultat doctorii, o zis că nu-mi trebuie tratament psihiatric și că nu vroiam să-mi iau viața. Au încercat să mă facă să mănânc, că mă topeam sub ochii lor. Eram deja de 53 de kilograme. Și-o dat și seama că nu fac greva foamea așa de ochii lumii. Pe 25 octombrie m-au internat în spitalul închisorii. M-au ținut 3 săptămâni aici. Dacă nu scriem eu tăți și dacă nu facem eu un calendar să mă țină treaz ca să nu uit când e procesul, apoi praful să lege. Dar, de fapt, până la urmă tot să o les praf. Dar măcar știu că am făcut tot ce am putut. Stăteam lungi cu ochii pe geam sau un tavan și mi-aminteam toate prostiile de când eram mic. Antan, peri, mogo, dan, da, gara, gara, si, principala, moringo. Era ca atunci când visăți bine. Dar nu mă lăsa, mi-o dus. Îmi scoate imediat carnetul și scrie ce avem de făcut. Păi dacă începem să uit, ce era? Here, the doctors could have stopped things from snowballing even further. They kept him under observation and noted that his weight was fluctuating between 55 and 53.5 kilograms. He was given vitamins and albumin supplements. They did not consider force feeding to be necessary at this time. Pe 15 noiembrie m-am mutat iar în celulă. Și peste 5 zile m-am dus iar în altă celulă. Altă celulă, alt pat, alte fețe. Încă nu avem niciun răspuns de la ambasadă. Cred că nu a luat nimeni în seamă scrisoarea mea în care le explica că nu eram în Polonia la data furtului. Pe 22 noiembrie n-am mai vrut să mă mișc. Sau nu mai putem. La apel a început și să agite. Proszę pana, proszę się obudzić. O venit până și șeful arestului. Proszę wstać. No już, wstajemy. M-am mutat iar în altă celulă. Pe 23 noiembrie a venit procurarea și Frideric, traducătorul.
Friedrich Barim se uita la mine ca la o fantomă. Zice că nu mă recunoaște. Dar până la urmă m-au interogat. Le-am mai explicat încă o dată cât putem eu de clar. Pe 7 iulie am luat banii trimiși de Lica, pe 9 iulie am mers la agenția Iordan să confirm plecarea, pe 10 iulie m-am urcat în autocarul de Italia și pe 11 iulie, ziua furtului, eram la Milano. Și am insistat să consemneze că de aproape 2 luni jumate sunt în greva foamei pentru că sunt închis pe nedrept. Next, the prosecutor noted that according to the information received from the officer at the detention centre, Krulik was in a good state of health, that he was being given sweet drinks and did not qualify for force feeding. Prosecutor inquired with the border police as to when Krulik crossed the border but was told they no longer kept such information. In reply to her inquiry, the travel agency confirmed that Krulik's ticket was paid for and that he was on the coach to Italy. Prosecutor argued that she didn't know the name of the coach attendant who would have been able to give testimony, so one day later she dismissed this line of inquiry, claiming it to be irrelevant to the case. Acum, adevărul că am sperat să confirme aceea de la agenția Iordan de unde avem biletul și după aceea eram sigur că o să mă elibereze. Și așa a expirat și termenul de 3 luni. Dar m-am mutat iar în altă celulă. Am primit în sfârșit și răspunsul de la ambasadă. Cu toate că era trimis din octombrie, eu l-am trimis abia pe 31 noiembrie. Am scris tot în carnet. Păi, dacă uitam. The 3-month period for preventative detention was about to run out. At this point, the judiciary intervened. On December 6th, they gave our story further life by extending his detention period by another 2 months. In the pathology of the refusal of food, after a long period of starvation, a kind of roulette player's syndrome occurs. No longer in control of his actions, the player sees only 2 solutions. Either the protest is successful and he stops, or he dies. This was a point of no return. Krulik had already been on hunger strike for 90 days. Over the next 10 days, he lost a further 3 kilograms. Next to the date December 10th, his medical record notes the necessity of hospitalization due to his deteriorated state of health, caused by prolonged starvation. But it was too late to stop the snowball of events that had now gathered speed. Before January 3rd, basic medical checks were performed and the doctors restricted themselves to keeping a systematic record of his deteriorating state of health. They should have applied to the court for permission to feed Krulik, but they didn't. Adormem, dar parcă era altfel de somn, în care vedem și auzăm.
Claudio Krulik was only hospitalised on January 3rd, 2008, when the doctors noticed his extremely poor condition. From that day onwards, his days were numbered. He could have died at any moment. Instead of performing life-saving treatment, the doctors decided to apply to the court for permission to commence force feeding. The court met on January 9th. In keeping with procedure, the judge tried to convince him to stop his hunger strike, but her efforts were in vain. Consequently, the court issued a decision to allow medical treatment to be administered without the agreement of the patient, allowing the use of drips and force feeding by means of a tube inserted into the stomach. Everyone respected the law, and, according to the law, the court decision must first receive validation. 2 days later, the doctors observed that Krulik's life was in danger. And so inserted a tube into his stomach. It was removed quickly, but his lungs had already been punctured. It was decided to send the patient to the surgical wing to drain his lungs, but they still didn't consider it necessary to move the patient to another hospital. On the morning of January 16th, Krulik was in an unconscious state. He had a temperature of 35 degrees and his blood sugar level was 0. A medical certificate was drawn up mentioning the risk to the patient's life and the impossibility of continuing treatment at the prison hospital. The certificate was sent to the court and Krulik was released from the preventative detention centre in Krakow following the revocation of the temporary detention order.
Może pan otworzyć oczy? Czy czuje pan duszność? Damy panu tlenne oddziały. His body was in an advanced and irreversible state of deterioration. Claudio Krulik lived for a further 16 hours in hospital. He lay there without moving. He was no longer able to talk. When asked questions, he just shook his head.
Autoritățile române și poloneze desfășoară anchete în paralel în cazul Claudiu Krulik. Românul a murit în Polonia după ce a intrat în greva foamei în timp ce se afla în arest. Zapaleniem płuc rozlanym osłuchowo z odmą opłucnową, objawami skazy krwotocznej pod postacią licznych wybroczeń krwawych na skórze całego ciała. Robiliśmy wszystko z naszej strony, co było dane nam i zgodnie z przepisami, proszę pamiętać o przepisy, które nas obowiązują, jednak ten człowiek nie wykazał praktycznie żadnej dobrej woli do współpracy. O echipă a Ministerului de Externe a fost trimisă la ambasada noastră de la Varșovia pentru a afla cum s-a reacționat în acest caz. Deocamdată nimeni nu-și asumă vreo responsabilitate, iar ministrul Adrian Cioroianu evită să răspundă întrebărilor până la finalizarea anchetei. Nie byliśmy to ja jedna nie byłam w ogóle w Polsce, a on to był do 10. Kupił bilet na Eurolas i przyjechał do Włoch, do mnie. Przez jeden wniosek, co Daniel pisał, bo chcieliśmy kamera. I oni to nie mieli żadnej kamera, nie mieli nas na kamery. I przez tego wniosek, co Daniel Krulik Klaudiu napisał, to zaczęła wszystkie ta wojna. Jak ktoś chce się rozstać z tym światem, to nie ma skutecznego mechanizmu ze strony państwa, żeby mu to uniemożliwić, żeby kogoś uszczęśliwiać na siłę i umożliwiać mu życie w sytuacji, kiedy on żyć nie chce. Dziś jego wersja staje się prawdopodobna dzięki tej kobiecie. Sabina jest pilotem wycieczek. Wielokrotnie razem z Klaudiu Krulikiem jako pasażerem jeździła do Włoch. Wspólny kurs odbyli także 10 lipca. To ważne, bo 11 zdaniem prokuratury Klaudiu miał kogoś okraść. Pan Krulik wsiadł jako jedyny na przystanku dworzec główny. Dojechał z nami do Włoch i dopiero we Włoszech wysiadł następnego dnia, czyli 11 lipca. După acest apel la calm și după ce a calificat situația în două rânduri ca una excepțională și dramatică, Adrian Cioroianu a refuzat să răspundă la orice întrebare. Deși poate ar fi fost important de aflat, când a raportat ambasada României la Varșovia un incident petrecut cu 3 luni în urmă în centrala Ministerului de Externe, sau de ce se trimite acum o echipă de control. 100% pewny, że ten pan był w autobusie. Sprawa śmierci głodowej aresztowanego Rumuna musi być wyjaśniona, a winni muszą ponieść konsekwencje. Mówienie, że sam sobie winien albo że zawiodły procedury w XXI wieku w cywilizowanej podobno części Europy jest nie do przyjęcia. Jacek Gasin. Ministrul Adrian Cioroianu și-a anunțat demisia aseară. Este o demisie de onoare în strânsă legătură cu deznodământul nefericit al cazului cetățeanului român Claudiu Krulik, mort în Polonia. Și chiar dacă știu că din punct de vedere tehnic nu am nicio vină, totuși a fost în joc viața unui om.